o universitate nemăturată. Într-un sfârșit atroce de vis apărea cea mai uitată fată cu fața de somn camuflată cu un început de fular pe piept. Ai dormit, a strigat, spune drept, prin sările lungi, coridoarele unde te-am lăsat. Ai dormit 2 ani de vacanță? Ai dormit de la pământ la lună? Ai plâns la safta măturătoarea în brață unde te-am lăsat? M-ai pierdut? Nici nu i-a răspuns gura mea. Ai dormit îmbrăcat, ai dormit, nefericitule, în luna mai, sub castor, sub pollux, care ți-au lăsat 4 mâini, 4 picioare și o singură inimă, care încă mă doare. Ai dormit, spune drept, 3 sferturi goale de secol, precum 5 săptămâni în balon, 3 încercări de a urca un balcon prea înalt după milioanele begumei, ca o femeie de care te tem prima oară. Sunt deștept, mițule, a scârțit gura mea. Ea era caldă, era și întunecoasă, era ca o subsoară, în sfârșitul visului era deodată tăcut, ca o universitate nemăturată. Uitată, da, ea era, da, foarte, foarte, cu fața de somn pătrată, pătată, cu un început de dezastru pe pielea ei de alabastru.